trecut mulți ani, dar într-o zi nu o să mai treacă. Clopotele o să se oprească și o să înceapă așa zisă judecată, fiecare cu fapte bune și păcate. Să ne salvăm nu trebuie carte, frică de el, dar nu de moarte. Deșteaptă-te, omule, inima și gândurile, împrăștie dragoste și bunătate, oriunde te-ai afla în lume. Bogat vei fi și plin de fericire. Avem de toate: pământ, apă și soare. Muncește din greu să ai o pâine. Nu te lăsa dus în ispită și nu o lua pe căi greșite. Dacă vreodată te vei pierde, adu-ți aminte de copilărie, când alergai desculți pe câmpie și te ascundeai prin vie, ca să nu mănânci bătaie de la mamaia sau tataie. Grâu și porumb, asta mâncăm de mult. Câteodată un fruct, copt sau crud, de ploaie a fost crescut. La moară facem făină, la toamnă varză murată, ca să avem o iarnă întreagă. Mai vindem și pe la piață, mai creștem vreo găină și o vacă, că ne dau ouă și brânză. Seara mai facem cât un ceai de mușețel sau de tei, cules în fundul grădinii și uscat în podul casei. Așa au crescut toți copiii, prin livezi și prin păduri, la cules de mure și de căpșuni. La bunici au stat nepoții, pe tot parcursul verii, cu hainele murdare și roșii în obraj. Umblam ca nebunii, niciodată obosiți, pe ninsori și vijelii. Așa erau vitejii, mici și mari, dar uniți, frați și surori mereu împăcați. Mergeam la biserică de sărbători, făceam felinare din bostani, ca să colindăm bătrânii, pentru bani, mere sau nuci. Purtam cu noi semnul crucii, din poartă în poartă, ca niște furnici, și petreceam ca la bâlci. Cântam și dansam cu toții, până ne dureau genunchii. Nu începeam treaba dacă nu terminam poezia. Odată una, odată alta. Mai stăteam și pe la poartă, ca să mai schimbăm o vorbă. Cad fructele din pomi, ies păsările din nor. Ne ascundem după frunze, ca să ne pupăm pe buze. Ne șoptim iubire la ureche. Ascultă și o să le auzi pe toate, zi și noapte. O să simți o mare energie, o să meargă pe sub piele, ca vântul o să adie. Nu o să mai ai foame, nici sete. O să primești lumină de la stele, ca să împlinești visele tale.
Cu ochii închiși vezi o cărare. Se deschide o poartă mare. Trebuie să lași totul la intrare și să rostești o rugăciune. După o să auzi o voce care o să-ți transmită pace și o să rămână lângă tine. Vei avea amintiri plăcute de la tinerețe până la bătrânețe, când umblai cu băieți și fete, când mungeai lapte de la capre. O să plângi acele momente, că nu o să te mai întorci la ele. Dar hai să nu ne mai gândim la ce și cum o să fim. Important e să iubim în orice clipă când pășim. Și când ne odihnim, chiar de nu vorbim, înăuntru noi simțim. Și de-ar fi vreun necaz, noi îl scufundăm în iaz și îl vom privi cu haz. Mare este puterea ta, Făcătorule de minuni, că ne-ai creat din țărână și în țărână ne vom întoarce. Când sufletul nostru va pleca dintre cei vii, vom închide ochii în veci și la noi o să te întorci. Vesel ne vei găsi, limpezi și curați. Dar de ce oare nu ne dăm seama că totul este în voia ta și trebuie să prețuim viața cu toate comorile care ni le oferă ea? Tot aurul din lume nu va înlocui apa și nici o aeronavă nu va cuceri luna. Noi suntem ca o floare care vrea să zboare, cu timpul devenim semințe. Nu putem face lucrul la albine, să lăsăm izvoarele să se verse în mare, fără să forțăm cursul la istorie. Iartă-ne, Doamne, că vrem să avem a Ta putere. Blestemat ai fost, Adame, că tu și Eva ați fost păcăliți de un șarpe. Nu vă era de ajuns să trăiți în nemurire. Așa am devenit un popor destinat la moarte. Binele și răul am vrut a-l cunoaște. Dar cu ce folos dacă nu știm a-l face? Va dura o veșnicie până a înțelege fiecare lege în parte. Și dacă este viață pe Marte, eu vreau să vin la tine cu brațele deschise și toate dorințele stinse. Te rog, salvează-ne de războaie și de secete. Judecă pe cei cu foame de putere, sărăcește pe cei cu dragoste de avere, umplă fântânile la cei cu blândețe, primește-i lângă tine pe cei cu inimile curate, fii aproape de femeile gravide, de bărbați fără neveste, rănește-i pe cei fără mâncare și vindecă orice durere. A ta este această lume. Multe popoare vor fi la conducere, puțini au mai rămas liberi. Iar tu, române, ești un lup sau tot un câine? Noi avem de toate în țară, dar le dăm ca roșia montană, ca pe o nimica toată. Petrolul de la Ploiești
l-am dat la austrieci. Gazul de la năvodari l-am dat la americani. De-ai vedea tu, burebista, cum a ajuns țara aceasta. Am dat-o în mână la germani și toți ne cunosc de țigani. Construiesc străzi, dar noi avem cai, ci că vor să fim moderni, să fim sclavi și nu boieri, să fim la mână la bancheri. De-ai vedea tu, Decebal, cum ne-am lăsat duși de acest val și cuceriți de mintea la dușmani. Nu ne vom răzbuna, dar nu ne vor vedea fața. Nu le vom întinde mâna și nici saluta regina. Noi avem o singură stăpână, a noastră patrie română. Nu vrem toată Marea Neagră, doar o bucată, dar să fie a noastră, liberă să fie navigată și nu cucerită. Aici sunt locuri binecuvântate. Vezi și mașini, dar mai mult căruțe. Au mai rămas așa puține în lume. Noua generație nu mai știe. Când e vremea de împerechiere, facă dragoste prin telefoane. Nu vor copii, ci facultate. Nu vorbesc în față, ci pe la spate, ca să se apere de muște. Ființele acestea ies dintr-o poveste. Sunt amintirile noastre din copilărie. Am vrea să dureze o veșnicie, dar nu avem curaj să purtăm o pălărie din mătase sau din paie. Sânge rece ai de vei mânca animale. O viață întreagă vei petrece în sălbăticie, ca și plantele carnivore. Stau departe de civilizație. Nu știu dacă are rost să mergem înainte. Pare că a dat greș această modernitate. Aleargă în continuu, fără o destinație, și ne îmbolnăvește pe toți de schizofrenie. Formează-ți o idee cu palmele tale. Ai încredere în toate simțurile și îndepărtează gândurile rele. Găsește răspunsuri fără să ai vreo întrebare, chiar de vei pleca peste hotare. Nu uita că avem o misiune. Nu lăsa pe mâine și termină-ți temele. Poți pleca cât de departe, dar fii sigur că te vei întoarce când vei avea nevoie de sentimente și vei dori să-ți apară o minune. Nu te ascunde. Nu-ți fie frică și vorbește. Dar mai întâi gândește-te. Cântă ca o ciocănitoare și găsești o soluție la toate problemele. Chiar de nu te vor crede. Avem o datorie. Cu rușinea murind de foame. Mai bine să râdă de tine. O să pari că ai chef de glume. Lasă deoparte mândria. Nu urmări moda, că o să pari ca o cloșcă. Tu ești frumoasă, naturală. Când mănânci din palmă, când te rogi la masă, când vorbești în șoaptă, când dansezi de dimineață,
Când plouă și mergi fără umbrelă, fără grabă, amintește-ți că ai o mamă și un tată. Ei ți-au dat viață și te-au crescut de mică. Ți-au întins o mână, te-au învățat o limbă și te-au făcut să ai o soartă. La deal sau la vale, un animal sacru pe câmpie, la intrare în pădure, rămâi fără cuvinte. Gura nu se mai deschide, dar auzi pe cineva că-ți vorbește. Vrea să-ți dea o veste. Când ți-e fric să te îmbrace, nu cu haine, dar să te ia în brațe și să te încurajeze. Are coarne, dar nu împunge. Te privește cu mirare. Dacă fugi, nu te mai primește și te izgonește. Din a sa cetate vei sta cu coada între picioare până când soarele dispare. Vei vrea un pic de lapte, dar trebuie munse țâțele și gânduri curate, cu intenții bune. Ține-ți grijile legate și dorințele despărțite. Nu ai nevoie de ele, ci de înțelegere. Cu toate creaturile din lume, să unim sufletele noastre, ca apa care se varsă în mare, ca norii înainte de ploaie, pământul devine moale. Încep să crească crengile, se lărgesc tulpinile, mintea se întărește, picioarele simt mai multă putere, iar brațele tari ca stâncile. Ai putea muta un munte dacă vei avea răbdare. Mare încredere să ai în tine și mai ales în Doamne, Doamne. El le poate îndeplini pe toate. A creat o mulțime de planete, ființe vii și multe plante. Pot să apară într-o poezie sau mai degrabă într-o imagine, cu versuri împletite în rime. Cine cunoaște foamea va învinge, condus de un pastor și o oaie, care cunosc senzația de singurătate și o prețuiesc ca o bogăție. Nu contează că ești albă sau neagră, ci să știi să stai împreună, să-ți aperi turma ca o mamă, de iezii tăi să ai grijă și nu vei rămâne singură. De va mai ajunge și câte vreo capră, stați toate la oaltă și nu vă purtați niciodată ură. Cineva va fi în față, dar mai rămâne și în urmă. Toate dau lapte și lână și-ți dau de lucru în fiecare lună. Puțini au mai rămas la țară, nu mai e ca odinioară. Mulți vor să poarte cravată, dar nu știu nici să vorbească. Chiar dacă au fost la școală, nu cunosc obiceiurile din viață. După a arat, l-a seminat, l-a cosit
și secerat. Trebuie dacă vrei să faci aluat. Ori mănânci lut, ori te duci la cumpărat. Ce frumoase sunt animalele, împreună cu persoanele care le vor bine. Nu ar trebui niciodată să le abandoneze. Struguri îi culegem în toamnă, mulți îi pun în sticlă, dar prea mult strică, cum și prea multă școală. Ai grijă să nu adori pe bancă, că este poliție la catedră. Dacă îți zic să-ți iei mașină, uită-te atent în vetrină și nu alege nimic pe benzină, pentru că e scumpă și plămânii ni mănâncă. Fă o alegere electrică, chiar dacă nu este perfectă și dacă nu găsești mai ieftină, ia-o ușor pe uliță, că e cea mai potrivită pentru o viață sănătoasă și o planetă oxigenată. Deranjează o morală, dar este necesară. Altfel încep toate să pocnească și greu o să se oprească. Adu-ți aminte de această creangă, că a crescut mere o vară întreagă, într-o curte minunată, cu răbdare așteaptă soarele să răsară și vrăbiuțele să apară. Chiar dacă o să cadă, vor fi culese de o țărancă, spălate vor fi puse pe masă, poate va face și cât o dulceață, ca să se mănânce și pe timp de iarnă, când o să fie doar fulgi de zăpadă. Încă este acră, dar va fi zdrobită când se duc la grădiniță, cu flori la profesoară. Cine nu are, va duce o crânguță sau o strângere de mână, ca să nu te înțepe ca o albină. Vise plăcute în poieniță, când auzi cât o căruță, cu toată familia în cârcă, vor să fie mereu împreună. Câteodată pare o joacă, timpul se oprește în clesidră, nu-ți mai trebuie carieră și nici bani de la bancă. Este un secret al vieții și belșugul tinereții. Toți o să ajungem în ceruri. Vom rămâne fără avere. O să avem multe explicații în împărăția Lui. Am fost flori cu rădăcini. În pământ ne vom ofili și ne vor mânca viermi, de la cei mai mari până la cei mai mici. Acesta este cursul vieții, când sufletele se despart de trupuri. Cine a fost bun va trăi în veci, iar în iad vor fi trimiși necredincioși, aceia care râdeau de cei sfinți și au răstignit pe cruci. Se vor îngenunchea pe coși de nuci și se vor spăla în lacrimi.
vor munci în lanțuri, în foc vor dormi, pentru că au fost egoiști și nu s-au gândit la ceilalți, la bolnavi și la săraci. Ei vor fi salvați. Împreună cu fiii Maicii Domnului, cei ce au trăit după porunci și au orbit ochiul răului. Cine nu a fost cucerit de tentații va avea parte de minuni. Toate popoarele le va mântui, iar fața lui va străluci. De Duhul Sfânt vor fi atinși cei curați și cei drepți. Puțini bunici mai sunt vii. Multe lucruri am învățat de la ei. Vor fi mereu alături de noi. Cât timp vom mai trăi? Zboară printre îngeri, răniți de razele soarelui, aripile lor nu simt dureri. Pe malurile raiului, în grădina Domnului.